Salut! Mulțumesc tare mult că ești aici și te rog să nu pleci. Eu sunt Adriana Radu de la Sexul vs. Barza. Acesta este al treilea interviu cu cea de-a treia fată pe care am întâlnit-o la Centrul de Urgență de la Protecția Copilului de la Buzău, unde am fost invitată, acum nu foarte mult timp, să fac niște educație sexuală cu fetele de la centru, fetele adolescente de la centru și, de asemenea, să fac aceste interviuri prin care atât eu cât și fetele am vrut să ajutăm alte fete care sunt aproape în situația lor. Fata care mi-a dat interviu în acest episod, pe care vă rog să-l priviți cu inima și cu mintea deschisă, pentru că cred că așa veți învăța cel mai bine lucruri. A trecut prin situații destul de dificile din cauza violenței foarte puternice în familia ei. Tatăl este violent și a ajuns până într-un moment critic în care aproape a fost traficată. Toate detaliile acestei povești și cum s-au întâmplat lucrurile sunt în interviu pe care vă invit să-l urmăriți acum, nu înainte de a vă spune că vă rog să susțineți financiar Sexul vs. Barza dacă considerați că aceste teme pe care le aduc în spațiul public sunt importante și dacă considerați că ceea ce fac în general la Sexul vs. Barza este valoros. Vizionare foarte, foarte plăcută. Mulțumesc tare mult că ești aici. Că ești aici. Am înțeles. Hai să începem cu vârsta. Spune-te, rog, câți ani ai? Am 16 ani. Spune-mi de ce ai venit aici la Centrul de Urgență de la Buzău. Păi am avut niște probleme acasă, certuri și... Cu părinții tăi? Cu părinți, da. Și m-a determinat într-un fel să plec de acasă. Poți să ne întreb ce erau certurile astea cu părinții tăi? Bătăi, înjurături, mai multe chestii. Adică părinții tăi erau violenți cu tine, să spunem. Doar tata. Tatăl tău? Da, tata. Ok. Da. Pe fondul faptului că... Ori nu-l ascultam, ori se declanșa o ceartă din niște chestii banale. Și el devenea violent cu tine? Da. Okay. Nu te întrebam ce ai făcut de era violent cu tine. Nu mă înțelege greșit. Știu. Cred că te-am întrebat așa, la modul care era faza, adică de ce se întâmplau lucrurile astea. Și asta poate să aibă multe răspunsuri. Da. Și ai fugit de acasă? Am fugit de acasă... Într-o zi în care s-a întâmplat ceva mai nașpa sau după o perioadă în care s-au întâmplat mai multe chestii După mai o nașpa? perioadă, după ce se întâmplă mai multe chestii. Am cunoscut un băiat și am decis să rămân la el. Eu, cu mintea, pe atunci... Unde l-ai cunoscut pe băiatul? În oraș. În orașul tău? Da. Ok. Și era de la tine din școală sau... Nu, este un pic mai mare. Ce înseamnă? 23. Și tu câți ani aveai când l-ai cunoscut? 16 ani. Tu aveai 16 ani când l-ai cunoscut, Da. și el avea 23. Deci asta s-a întâmplat acum câteva luni, când tu... Acum 2 luni. Acum 2 luni? Da, fix că... Nu. 3 luni pentru că am stat o lună aici și 2 am de când sunt acasă. Ok. Acum 3 luni lucrurile au nașpa la tine în familie și tatăl tău a fost violent cu tine sau mai mult decât de obicei? Cum ai spune? Violent mai mult decât de obicei, că dacă era așa... Da, dați seama. era suficient. Da. Violent e suficient. E suficient cuvântul violent. Da, scuză-mă. Nu e nimic. Și ai spus, băi, nu mai am chef. Da, cam așa. Ok. Și... L-am cunoscut pe băiatul acesta. Am rămas în oraș după ore și am decis să rămân la el cu gândul că mă duc la poliție, dau o declarație, să rămân la el și n-a fost așa. M-a găsit poliția. Ok, era un tip pe care tu îl cunoșteai mai de mult? Da. M-a găsit Ce înseamnă? poliția. Era un prieten de ai tăi de mai de mult? Mai de mult, un an, 2, 3, cam așa. Și după ce m-a găsit poliția la el acasă, am fost la poliție, am dat niște declarații, amprente, poze mi-a făcut. După care m-a adus aici,
N-am acceptat ideea prima dată pentru că mai fusesem o dată, doar o zi. Da, doar o zi am stat și la început eram așa, supărată, plângeam mai multe. Stai, scuze-mă, te întrerup puțin, numai că sunt mai multe etape în chestia asta. Când ai fost aici doar o zi, a fost pentru tot din cauza violenței din familia ta? Da, a fost... Când ai fost scoasă din situație, erai mai mică și ai fost scoasă din situație și a dus aici? 15 ani, cred, prin 2017. Da, cam așa, aveam 14 ani jumate, 15. Am fost dată cu capul de pereți. Ok. Și atins în zone intime, coaste și da, atunci m-a determinat foarte mult. M-am tăiat și pe mâini din cauza asta. Okay. Și am plecat de acasă. Asta vreo săptămână plecată. După care m-a găsit poliția și m-a adus aici. Și mama și cu tata a venit și m-a scos. Am stat. O zi am stat aici, după care m-a scos. Și... Dar situația acasă nu s-a schimbat după aia? Atunci nu. Dar acum, de curând, acum 2 luni când am stat aici, 3, după ce mi-a dat drumul de am intrat în instanță, de mi-a dat drumul acasă, i s-a spus de la tribunal că nu mai are voie să mă agreseze nici cu cuvinte, nici cu bătaie, nici cu nimic, pentru că se poate ajunge să intre la pușcărie. Haideți să mergem un pic înapoi la momentul în care tu ai spus, băi, mă duc la tipul ăsta pe care eu îl cunosc de ceva timp, care încă nu era, să zicem, prietenul tău sau așa. Da. Era un tip pe care tu îl cunoșteai. Mai mare decât tine, el 23, tu 16 și ai vrut să mergi să stai cu el pentru că el ți-a oferit chestia asta, ți-a spus, vino să stai la mine, sau pentru că era o idee a ta de te duce în altă parte și... O idee de-a mea. Ok. Acești 3 ani de când îl cunoșteam, nu știam cu ce se ocupă. Târziu am aflat după ce m-a luat poliția de la el că prelua drogurile și le dădea mai departe. Ok, deci era ce... Dealer. Dealer, ok, ceea ce Da, numim dealer da, de droguri, da. ok. Cât ai stat la el, de fapt? 5 zile. Și ce s-a întâmplat în astea 5 zile? Cum... Păi, prima zi când am stat la el, prima seară de fapt, am vorbit cu el, am ieșit în oraș cu prietenii lui. După când am ajuns acasă, am întreținut relații sexuale și după ceva timp, la vreo 2 zile, tot se plimba cu o poșetă după el. Și i-am zis că de ce tot se plimbă cu poșeta după el. Și mi-a zis că o să aflu mai târziu. Și am zis, sigur nu este ceva dubios acolo, mi-a zis că nu. Okay. Și s-a întâmplat să îl sune un băiat să ia iarbă. Okay. Era niște pliculețe micuțe cu iarbă. Și el nu mai s-a ferit de mine. A băgat mâna în poșetă, a luat și am văzut și i-am zis, vezi că știam eu ceva și mi-a zis că ce mai controlat în poșetă și am zis nu, doar că erai foarte dubios în acele momente. Și pe urmă mi-a recunoscut. După am mai ieșit în oraș, tot așa, era zi când am ieșit, cu o fată și cu 2 prieteni de-a lui. Mă uitam într-una să nu mă găsească poliția, să nu vină să mă găsească. Pentru și... că te așteptai că părinții tăi... mă căutau. Okay. Ei s-a dus după pentru 5 zile. Pentru că ei tot îți dădeau mesaje și tu era acolo. Da. Și părinții mei s-au dus după 5 zile la poliție. Ei gândindu-se că eu sunt moart. Nu mai i-am răspuns timp de 5 zile. Nu a răspuns Deloc. După când am ajuns acasă seara, am întreținut iar relații sexuale și dimineața m-a găsit poliția la el. După am aflat că prietenul lui avea fete la produs. Ok. Și pot să spun că din experiența care am trăit-o și în centru și acolo, m-a făcut să înțeleg anumite chestii care atunci, în momentul ăla, nu eram conștient de ele. Înainte, nu eram așa, nu știu cum să zic, mai matură
să înțeleg unele chestii cum ar veni plecatul de acasă sau cearta cu părinții. Și atunci, în momentele acelea, chiar nu înțelegeam chestiile astea. Ziceam că, Doamne, e mai bine să faci așa decât să îi înțelegi pe părinți sau așa. Și după ce am stat și în centru... Bine, pentru tine e dificil să înțelegi pe părinți, pentru că ce să înțelegi de la faptul că tatăl tău e violent cu tine, o chestie care nu e ok. Bine, la mama e altceva, că cu ea tot mai mă înțeleg. Dar mă ține din scurt, ceea ce mie nu-mi place. Deci mi-ar fi plăcut înainte, atunci când se întâmpla chestiile astea de am ajuns și la băiatul ăla și în centru, mi-ar fi plăcut să nu mă fi ținut din scurt să plec de acasă. Pe mine m-a determinat foarte mult asta, că mă ține din scurt, nu mă lăsa să ies afară, nu mă lăsa nici măcar să îmi fac unghiile sau să mă machiez. Și m-a determinat foarte mult să plec de acasă, știind că în altă parte poate am alte condiții și poate, nu știu, poate e altă înțelegere din partea persoanelor din jurul meu. Deci violența din partea tatălui tău în primul rând și după aceea pe de altă parte faptul că mama ta era strictă sau amândoi erau stricți cu tine. Amândoi. Da, și după ce am plecat de acasă, de am ajuns la băiatul acesta, tot așa, eram bucuroasă că, vezi, Doamne, am unde să stau, că are cât am mai vila, că are bani din droguri, că nu știu ce. Și m-a încântat chestia asta, până când am ajuns în centru și am văzut că părinții sunt mai importanți decât oricine. Chiar dacă te bate, chiar dacă te înjură, chiar dacă, nu știu, dacă îți pune anumite condiții, ți le pune pentru faptul ca să fie bine pentru tine. Nu în toate cazurile, dar cât se poate. Îți spui asta nu pentru că ești ok cu faptul că tatăl tău e violent, care e o chestie nașpa, ci pentru că ești bucuroasă că ai scăpat dintr-o situație riscantă cu tipul ăsta și că părinții tăi au venit sau au contribuit la faptul că n-ai picat în situația asta riscantă cu tipul ăsta. Da. Care riscul ar fi fost, ce înțelegi, din faptul că el avea un prieten care trimitea fete la... Riscul era să ajung traficată. Dusă la produs. Ok. Da. Și ești bucuroasă că ai scăpat din... Sunt foarte bucuroasă că am putut să ajung și acasă după câte s-au întâmplat. Mă bucur pentru că am ajuns mai bine în centru decât să fi fost dusă la produs și nu știu cum să zic, să mă culc cu unul și cu altul doar pentru bani. Și nu știu, a fost mai bine experiența din centru decât cea care putea să mă afecteze foarte mult pe viitor. Da. Să-mi strice imaginea pentru banii care îi folosea pentru ei. Da, ai fost exploatată sexual, asta Da. înțeleg. Împotriva voinței tale, că tu nu voiai să... Nu era o chestie pe care tu voiai să o faci. Mă bucur mult că ești în situația asta care e... Și mă bucur foarte mult și mă bucur foarte mult acum că de 2 ori de când sunt acasă a existat înțelegere între mine și mama și tata. De când mi-am făcut prieten, pot să spun că sunt mai fericită. Nu pot să zic că îl cunosc de mult timp, dar omul nu se cunoaște nici într-o viață întreagă. Încerc să-i acord, într-un fel, atenția necesară ca să nu se ducă mai departe cu gândurile și să fie totul bine. Părinții știu de noi. Ce înseamnă asta? Ce înseamnă asta? N-am înțeles exact ce vrei să spui. Ce înseamnă că îi acorzi atenția necesară ca să nu se ducă mai departe cu gândurile? Mă refeream la faptul că dacă fac ceva, să nu se ducă să spună la unul și la altul sau să filmeze fără acordul meu mai multe chestii care se pot întâmpla într-o relație fără știrea persoanei. Astea fiind teme pe care le ai tu cu nou tău prieten, îți place de el, dar încă nu-l cunoști foarte bine, pentru că vă cunoașteți de o lună sau aproximativ și e normal să fii sceptică pentru că nu-l cunoști. Da. Și după experiența asta în care... Te rog, spune dacă înțeleg bine. Asta încerc să reformulez ca să-mi spune. După experiența pe care ai avut-o în care...
Tu credeai că intri într-un tip de situație, dar era clar că de fapt situația era alta în care tipul ăsta Da. nu voia numai să te ajute pe gratis, ci urma să... Mă exploateze sexual. Da? Tu acum încerci să fii mult mai precaută. Cu acest băiat, da. Ok. Nu că m-aș gândi că ar putea face el chestiile astea, Da. doar că mi-e frică. Da. Am o teamă care am avut-o și atunci când am ajuns în centru și, cum v-am spus, mă bucur foarte mult că am putut să realizez ceva cât am stat aici. Ce te-a ajutat Ce te-a ajutat în centru? Centru de urgență? Ajutorul doamnelor de aici, mai ales, pot să spun, Da, sigur. da, mai ales doamna Claudia, Ok. Doamna Claudia Echim, da, care m-a și invitat să vină aici. corect. Da, mă bucur foarte mult că mi-a acordat niște cuvinte care m-a făcut să realizez multe chestii care le-aș putea face și să fiu un pic mai precaută cu anumite persoane care simt că nu sunt potrivite pentru viața mea. Pot să te întreb, e un pic cam delicat, nu trebuie să răspund la întrebarea asta. Pot să te întreb, pentru tine, în situația asta în care te-ai întâlnit cu tipul ăsta și s-au desfășurat lucrurile destul de repede și tu, în parcurs de 5 zile, ai început să te prinzi de chestii legate de el, cu droguri și nu știu ce, și ați făcut sex. A fost prima dată când ai făcut sex? Nu. Ok. Viața mea sexuală a început la vârsta de 14 ani, Ok. când pe atunci aveam o relație de un an și ceva cu un băiat de la mine și s-a întâmplat să întrețin relații sexuale, să-mi pierd virginitatea, după care s-a lăudat, mulți băieți m-au abordat sexual. Pentru că dacă ai făcut sex cu un băiat, înseamnă că ești disponibilă pentru toți băieții, după Bucuria logica lor. satului, Ok. cum se auzea prin sat. Mi s-a întâmplat să primesc mesaje, să mi se facă pagină de Facebook cu un nume foarte ciudat. Un nume jignitor. sau Da. Așa. Ok. Am primit amenințări cu care exista un videoclip cu mine și cu acel băiat când am întreținut relația sexuală. Și de frică, atunci am ieșit cu câțiva băieți afară. Deși nu văzusei videoclipul, dar asta era chestia cu care ei te Frica, amenințau. teamă, da, teamă. Dar nu văzusei videoclip? Nu. Ok. Și după... Îmi pare rău, e început- foarte nașpa chestia asta. Da. Și nu e... Mi-a stricat imaginea într-un fel. De fapt, mi-a stricat-o de tot. După am mai ieșit cu băieți afară, mi s-a întâmplat să refuz băieți pentru că, nu știu, de când ne-am refuzat, ați văzut, dacă îi refuzați, se laudă și mai mult cum ar fi făcut ceva, dar ei de fapt n-a făcut nimic. Ok. Și la un Deci moment dat... cumva fie că îi refuzai, fie că nu îi refuzai, tot povesteau că au făcut chestii cu tine. Da. Ok. Și Asta într-un sat, într-o comună în care locuiesc. da. Și după ce s-a întâmplat chestiile astea, am spus mamei, îmi făcusem o relație și acel băiat cu care am fost împreună a aflat chestiile astea de la mai mulți băieți, primind mesaje. Și îmi plăcea foarte mult de acel băiat și faptul că m-a făcut într-un fel să sufăr. Eu mă atașez repede și când mă atașez repede am așa un sentiment mai ciudat când nu vorbește cineva cu mine sau așa. Și i-am spus mamei mele, eram într-o seară, stăteam pe laptop și acest băiat de care mi-a plăcut, cu care am fost împreună, mi-a dat mesaj și mi-a zis că sunt curvă, că am făcut anumite chestii și că lui nu-i convine să-i dea băieți mesaje și să-i spună chestiile astea. Și în acel moment i-am spus mamei mele că am primit amenințări de la băieți să mă culc cu ei, cum care exista un videoclip și mama a spus că într-un fel se va rezolva ceva,
S-a dus la poliție. Ok. Deci și... a fost de partea ta. Da, da. Și ce pot să spun, mi-a stricat imaginea. Nu mi s-a întâmplat doar la un băiat să fiu cu el și să primească mesaje. Mi s-a întâmplat la mai mulți băieți cu care am vorbit. Nu pot să zic că am avut doar o relație și aia e bună, relația aceea. Mi s-a întâmplat să vorbesc cu un băiat, băiatul acela să mă lase pentru ce a aflat, să vorbesc cu alt băiat și tot așa. Și pe fiecare în parte băieți care se cunoșteau sau care s-au cunoscut un parcurs după ce m-am despărțit de ei, a început să vorbească de mine și mi-a stricat imaginea și mai rău. Deci nu e numai că tatăl tău e violent, că amândoi părinții tăi erau stricți, e și toată chestia asta din sat care te-a apăsat destul de mult. Da, m-a deranjat foarte mult pentru că, cum să spun eu, sigur e de înțeles, adică ce am făcut eu era bine să fie doar pentru mine. Dar deodată ce unul și altul se laudă că, vezi, Doamne, nu știu ce am făcut cu acea persoană, mi-a stricat imaginea și mi-e rușine într-un fel de mine. Dacă mă găsesc cu cineva care, nu știu, care îl cunosc și afla ce am făcut, mă judecă. Sau îmi spune, uite și pe curvaia ce a făcut și nu știu cum. Deci e o chestie din care momentan nu poți să scapi pentru că până când momentan nici acum n-am scăpat. 18 ani, 19 ani și pleci din sat că ai alte treburi, să zicem. Da. E o chestie care te apasă, așa, pentru că... Da. Dar încerc să nu mai pun la suflet cuvintele pe care le ascult, de fapt le aud de la unul și de la altul, pentru că, mă afectează pe mine cel mai mult. Sunt cumva în stadiul acela acum, în momentul de față, în care îmi văd de relația cu băiatul cu care sunt acum. Părinții tăi știu de el. Da, și părinții lui știu de mine. Și vă permit să vă duceți unul la celălalt și să petreceți timp împreună. Da. Deci părinții tăi și-au schimbat atitudinea, nu mai sunt chiar așa de stricți. Nu. Și asta e o chestie care pentru tine e pozitivă. Da, este într-un fel o chestie în care mă simt eu mai bine că știu că mă înțeleg cu ei. Și primesc înțelegere într-un fel în care pot fi eu fericită. Și mă bucur că l-am găsit pe acest băiat cu care mă înțeleg. Părinții lui mă ascultă foarte mult când le povestesc ceva și mă înțeleg în primul rând. Nu știu, sunt bucuroasă că atunci când sunt la el sunt mai liniștită decât sunt acasă și nu mai sunt așa sub presiune, fă aia, du-te încolo sau, nu știu, primesc jigniri din partea tatălui. La el mă simt într-un fel ca acasă, nu știu. Pot să zic că casa lui și casa mea. Deci îl cunoaște o lună, dar primele semne sunt bune și e o relație pe care doresc să continui. Da. În timp ce tu te duci în continuare la liceu? Da, mă duc. Ok. Sunt clasa a 10-a, a profesională și sunt pe profil de ospătar bucătar. În clasa 9 am avut practica cu masată. Și în timpul acela am plecat la acel băiat de care v-am povestit și n-am putut să mă duc la practică, fiindcă eram aici, în centru. Și dacă eu n-am fost de prima dată la practică, pe mine nu m-a băgat pe ospătar. Meseria care, într-un fel, îmi place, m-a băgat la bucătărie. Și miroase foarte urât în instituții. Foarte urât. Nu-mi place. Vreau anul ăsta, pe semestrul 2, să fac transferul pe partea cealaltă. Da, să mă transfere pe profilul care îmi place mie. O să pun unghii. Ca să încercăm să tragem un soi de concluzie, așa, se întâmplă câteva chestii bune, o relație care e la început, dar care îți place și care e un pic mai... mai ok decât celelalte relații, pentru că el nu ascultă în gura la unul și la altul, sau dacă află ceva, i-am spus toată viața mea personală. Am simțit nevoia să fac pentru că într-o lună de zile, mă scuzați, am început să mă atașez foarte mult de el. Chiar dacă e o lună de zile, eu așa sunt, mă atașez foarte repede. Și am simțit nevoia să-i spun viața mea personală, pentru că dacă aflu mai târziu de la altcineva, se poate să mă lase.
Și am povestit tot de la cap la coadă și mi-a spus că el nu se va lua după persoane pentru că pe el nu interesează trecutul, îl interesează viitorul și prezentul și viitorul. Mă înțelege și mi-acordă atenția de care am nevoie. Mă bucur că începutul de relație e așa bun. Vreau să te întreb, cred, multe din lucrurile care ți s-au întâmplat pur și simplu nu sunt din vina ta, pentru că nu e vina ta, de exemplu, că tatăl tău e violent. Tatăl tău alege să fie violent. Da. Și totuși contextul în care tu ai crescut și așa a făcut ca tu să treci prin niște experiențe dificile, inclusiv să fii aici la centru. Da. Uitându-te înapoi, ce sfaturi ai da tinerilor sau fetelor care trec prin genul ăsta de experiențe? Ce ai învățat din chestiile astea? Pentru fetele din ziua de azi, cum sunt și eu și am trecut prin anumite chestii, le-aș spune să încerce într-un fel să nu pună suflet la toți băieții, chiar deloc, să nu fac chestia asta, să găsească o persoană care să încerce să o cunoască. Ce le spune băieților legat de faptul că atât de mulți tipi care au trecut prin viața ta sau care sunt în jurul tău s-au purtat nașpa cu tine? Păi, băieților le-aș spune într-un mod foarte, nu știu cum să vă spun, subtil, chiar așa, le-aș spune să nu se mai laude, pentru că se poate mai târziu, în viitor, să găsească o fată care poate și a trecut până anumite chestii, să înceapă să o iubească și toate chestiile astea, după să afle mai târziu că nu știu ce a făcut și că, vezi, Doamne, a ținut relații sexuale cu mai mulți băieți. Și poate să-i strice și lui imaginea față de prieteni, față de părinți, față de neamuri, de mai multe chestii. Să țină în ei, adică să tacă din gură. Și până la urmă toată chestia asta se bazează, cred, pe o dublă măsură, adică dacă un băiat ar fi făcut sex cu tot satul și era băiatul bucuria satului care făcea sex cu toate fetele, n-avea nicio problemă în băiatul ăla, nu? Tu, ca fata care se presupune că ai fi fost bucuria satului, ai avut o mare problemă, pentru că chestia asta nu era ok. Da. Pentru că e ok ca un băiat să facă chestia asta, nu e ca o fată. S-a auzit de multe chestii de mine. S-a auzit că am fost gravidă, că sunt gravidă, nu că am fost sau așa. S-a auzit când am intrat în centru. Ca să clarificăm, n-ai fost și nu e gravidă. Da. Corect. Da. Sunt happy pentru asta. Da. Nu știu ce pot să vă spun. Încerc ca aceste chestii care se aud despre mine să le evit foarte mult și să văd de viața mea personală. Parte din responsabilitatea pentru lucruri care se întâmplă o poartă, să zicem, părinții sau tatăl tău care este violent. Ce le spune părinților care spun nu e așa grav să le mai dau cât o palmă copiilor? Știți vorba, eu te-am făcut, eu te umor. Da, părinților le-aș spune să fie un pic mai atenți, cum spuneam și mai devreme, să înțeleagă pe copii și să le ofere, nu știu cum să zic, atenția necesară pentru ca copilul să, nu știu, să învețe să fie un pic mai atașat de părinte, să poată vorbi cu părintele, să se poată înțelege cu el, să fie, nu știu, înțelegători, într-un fel, adică să înțeleagă pe copii decât să se ia după gura lumii. Ok. Îți mulțumesc tare mult. Cu plăcere. Îți mulțumesc tare mult pentru interviu.